Ei, bine v-am găsit! Ce faceți? Mergeți cu noi spre Calibes? De data asta mergem cu mașina pentru că este departe și niciodată n-am mers pe jos până în Calibes. Nu vă voi arăta peisaje, căsuțe, nori. Apropo de căsuțe, îmi pare rău că telefonul meu nu filmează bine noaptea, pentru că unele case sunt foarte frumos împodobite cu luminițe în perioada asta. Deja am intrat în Almerida. În 2 pași și 3 mișcări ajungem la El Greco. Deja am ajuns. Acum facem de 2 ori stânga și fără să vrem ajungem în Calipes. M-a nimerit numărul Bubrăila, nu? Imediat ajungem la Pere, care este închis. Nu se vede nicio mișcare, nici nu știu dacă l-au închis de tot sau doar peste iarnă. Îmi pare rău, era bun. Undeva în dreapta aici, am înțeles că ar fi ruinele unei biserici. O biserică foarte veche. Poate o să mergem odată să o vizităm. Măslin peste tot. Benzinăria asta este dezafectată de mai mult timp. Și totuși, uite că vă arăt un nor. În imaginația mea, ăla seamănă cu o caracatiță. Nu vă speriați, nu e o caracatiță din mare, e o caracatiță din desene animate. Se văd munții. A fost puțină zăpadă pe ei, acum pentru că a fost cald, s-a topit. În mod obișnuit, aici e iarnă între 15 ianuarie și 15 februarie. Iarnă în sensul că uneori ajung maximele să fie 10 grade, dar doar câteva zile. Aici sunt foarte rare casele. Sunt în afara localității și aici, în afara localității, nu ai voie să ocupi un teren decât, nu știu, un procent foarte mic. Dacă ai 4.000 de metri de teren, poți să construiești 50 de metri. Ăștia chiar se cam țin de lege. Niște stuf pe aici, pentru că am înțeles că zona asta a fost totuși o zonă mălăștinoasă. Noi avem puțin și începe să se vadă și marea foarte frumos. Ia, astăzi are culoarea asta. Când plouă, e o culoare de jad, verde, foarte frumos. Deja încep să se îndesească casele. Suntem în alt plan de construcție. Ne apropiem de oraș.
Sau poate sunt construite înainte de a apărea legea. Drumul e plin de curbe, serpentine. Și pe drum aici sunt câteva case foarte. Presupun că se vede așa de frumos de pe balcon, de la geam, de la ei. Deja sunt dese casele acum. Practic de acum chiar am intrat în oraș. Orașul are doar câteva străduțe principale, 2, 3. Aici în stânga am mers către veterinar. În față nu știu unde mergi. La intersecția asta în Y. Iar aici mergem să punem benzină și mergem la Inca. Cel puțin așa se numea înainte, Inca. Între timp a fost cumpărat și are un S în față. Nu știu dacă se spune Sinca acum, dar pe toată lumea am auzit că spune tot Inca. Exact așa cum spunem noi la magazinul de lângă locul nostru, cofetărie, deși nu mai e cofetărie de cel puțin 30 de ani. Ăsta este autobuzul care merge prin satele acestea, vine din Hania, cred. Și pe străduțele astea așa înguste, trebuie să te oprești ca să poată să treacă el. Nici trotuare nu sunt aici. Noroc că se circulă destul de încet. Uite pe Caterina, colega lui Marius. Se circulă destul de încet, că ați văzut, ca să poată omul să vadă dacă poate să facă dreapta-stânga, trebuie să iasă jumătate de mașină. Se circulă așa încet, încât omul traversează și o să zică, bă, doar nu să dea peste mine, să oprească. Deja după sărbători, lumea și-a reluat activitatea. Este deschis peste tot. Sunt mașini o grămadă. Am ajuns la benzinărie. Plecăm de la benzinărie și acum ajungem la Inca.
unde o să cumpărăm mâncare de pisici și nisip de pisici. Și aș fi vrut să vă arăt și vouă magazinul, numai că Marius, hai, am venit doar pentru pisici, hai mai repede că el n-are chef. Așa că o să vedeți ce m-a lăsat să filmez. Aici la Inca o să se și termine filmarea, așa că vă rog să-mi dați un like dacă v-a plăcut, vă rog să vă abonați la canal ca să vedeți și alte filmări. Dacă aveți întrebări, vă rog să mi le lăsați în comentarii. Nici nu am luat un coș de la mare roți. Am vrut să-mi iau și papuci, dar nu avea de care îmi doiam eu, așa că am renunțat. Este un magazin destul de bine aprovizionat. Nu neapărat cu mâncare pentru pisicile noastre mofturoase, cărora nu le place nimic. Ai o grămadă de raioane cu tot felul. Un perete întreg de lactate, tot felul de lapte, de brânzeturi, de iaurturi. La un moment dat voiam să cumpăr lapte, nu din magazinul ăsta, din altul. Voiam să cumpăr lapte și nu găseam lapte de vacă, găseam tot felul de soia, de migdale, de ce mai e acolo. Omul nu înțelegea engleză, română nici atât, evident. Lapte de vacă. Mumu! Ok. Mi-a arătat. Mumu se pare că e universal. Aveam așa o strângere de inimă dacă să filmez prin magazin, dar se pare că lumea nu are o problemă cu chestia asta. Doamna e foarte drăguță, e aici la tot brânzeturi sunt. Mai încolo e cărniță. Cam aici se cam termină. Vă spun la revedere, până data viitoare. Vă pup! Pa!